de a găsi o expresie cât mai personală a naturii statice, care este pentru fiecare pictor un element foarte bun pentru dezvoltarea teoriilor sale coloristice și formale. Am realizat o serie de lucrări care împreună formează un tot unitar din care se poate extrage viziunea mea. Dacă la începutul carierei observam cum se comportă lumina și culoarea pe obiecte sau cum culoarea locală a obiectelor influențează culorile vecine sau cum lumina solară le dă o aureolă comună, pe parcurs am descoperit acele virtuți ale naturii statice care să-mi exprime cât mai bine, cât mai clar, chiar teoria mea filozofică despre pictură. Din ce în ce mai mult am căutat să găsesc expresia luminii care nu este doar solară, ci este și un purtător al spiritualității umane. Uneori această lumină este foarte intensă, asemănătoare cu intensitatea luminii lunii, a stelelor, a soarelui, a licuritului de apă, a strălucirii pe ochi, pe ochiul uman, alteori am găsit acea lumină care exprimă ceața, încețoșatul, boarea de lumină de deasupra lanurilor, intensitatea apei. Uneori am încercat să găsesc chiar și exprimarea vântului. Culorile în sine au fost și ele elaborate pe parcurs, în sensul de a găsi personalitatea fiecăruia în parte și apoi a combinației dintre ele. Și anume, roșu, una dintre cele mai dramatice culori, una dintre culorile cele mai intense ca trăire a emoțiilor umane, una din purtătoarele vitalității noastre umane, este prezentată în funcție de ceea ce doream să exprim mai mult și mai mult. Uneori intensitatea dramelor inexprimabile, alteori durerea sângelui care clocotește, iar uneori starea extraordinar de sensibilă a petalelor de floare. Culoarea albastră, care este foarte prezentă în unele din lucrări, și-a găsit și ea o determinare asemănătoare cu roșu, în sensul că uneori am găsit acea intensitate extraordinară
care o face să pară de pe altă lume, care îi dezvăluie virtuți mai presus decât naturalul. Alteori i-am dat un rol cât se poate de cotidian, exprimând cețurile, clarobscurul, adâncimile cerului și uneori lacrima din apă. Culoarea galbenă, o altă culoare foarte prezentă în lucrările mele, atât în naturile statice, cât și în celelalte lucrări, și-a găsit un rol special, dându-i acele virtuți care o fac să par pervenită din soare, că este curată prin ochiul lunii sau că este un purtător al melancoliei toamnelor. În ce privește culorile mai puțin intensificate de către mine, verdele, movul, negrul, acestea joacă de cele mai multe ori rolul de griuri intermediare între culorile puternice. Iar griurile înseși apar numai atunci când exprimă o nuanță a unei lumini atât de gingașă încât ea să poată exprima pe deplin acea sensibilitate. Albul, după cum vedeți, apare dispersat, aproape complet, aproape întotdeauna, rare ori un accent al tabloului este realizat prin alb atunci când nu pun accentul cu ajutorul galbenului, cu ajutorul roșului sau cu ajutorul albastrului. Ierarhia dintre culori se vrea, în primul rând, plastică, adică cu ajutorul lor, cu ajutorul modelării lor, cu ajutorul modulării lor, încerc să obțin câteva virtuți ale tabloului, și anume, cea mai importantă virtute pe care și-o dorește un pictor este raportul de picturalitate. Picturalitatea. Acel raport special care face ca aceste culori dintr-un tablou să aibă o armonie unică, să aibă o expresie foarte umană, chiar dacă subiectul este dur uneori, chiar dacă subiectul este mai abstract și mai greu de înțeles, picturalitatea se vrea acea vorbire omenească pe care s-o înțeleagă ochiul sensibil. O altă virtute a culorilor este obținerea adâncimii, obținerea sculpturalității spațiului. Aceste două virtuți, sculpturalitate și picturalitate, le pun în concurență întotdeauna. Și după capacitatea de a rezolva
mai mult picturalitatea sau sculpturalitatea, tabloul este realizat. Mai există și alte virtuți pe care nu le dezvolt decât le numesc superficial ca să nu încurc prea mult principiile. Din aceste culori trebuie să obțin densitatea aerului, densitatea obscurității, a întunecimii unui spațiu, vigoarea sau disiparea materiei, lichiditatea sau pietrificarea materiei. Uneori, raportul dintre culori și acel ceva în plus pe care încerc să-l dau vor să definească, să abstragă și să facă prezent pentru simțuri acel ceva ce se numește inexprimabil. În naturile mele statice veți găsi foarte multe din temele obișnuite, din temele clasice, din temele pe care le găsiți la orice alt pictor. Dar veți găsi și câteva elemente mai deosebite și aici accentuez următorul lucru. Am creat acel personaj, omul căzut, omul în armură, căzut eroic, care se vrea, din partea mea, un obiect sculptural, un fel de statuietă, o statuietă care transcende istoria, care poate fi din toate timpurile și totuși are aspectul de erou înarmat, cu scut și cu o armură mai mult sau mai puțin descrisă. Acest personaj nu este portret. Acest personaj este element de natură statică. Această combinație între un personaj și condiția lui de obiect pentru o natură statică aduce o notă personală puțin filozofică, puțin simbolică, puțin poetică. Încărcătura pe care o dă personajul dramatic, naturii statice, face ca natura statică să nu fie o simplă observare a elementelor de descriere, ci este implicată și acea condiție de simbol, de element care este legat de psihologia noastră, făcând ca în momentul în care privim o natură statică din acestea, să-mi pun mai multe întrebări decât
ceea ce se întâmplă în fața unei naturi statice, indiferente. Un alt element pe care, tot din motive personale, culturale, îl aduc în natura statică, sunt acele obiecte ori orientale, ori arheologice, ori muzeistice, care fac din natura mea statică mai mult decât o natură statică, încearcă să evoce acele elemente care emoționează pe omul care are dragoste pentru astfel de obiecte. În același timp, încerc să transmit o idee culturală de sorginte muzeografică, care amintește de faptul că o bună perioadă de timp am fost muzeograf, am privit multe obiecte muzeistice, am aflat care le este încărcătura culturală, emoțională și filozofică.